Vrei cele mai noi jocuri? Intră pe Gamerland! Simplu! Mai vrei și transport gratuit? Bagă codul Quick la secțiunea de observații! Simplu! Salutare tuturor și bine ați venit la episodul 3 din No Man's Sky, my friends! Continuăm aici, bă! Din păcate am ieșit din Space Station acum... ieri, după ce am terminat, am vrut să ies din Space Station să mai uit ce e pe aici, să mai adun niște materiale de meteoriți și bă, și m-au atacat niște nave în pula mea și m-au omorât! Și mi-am recuperat inventarul acum, am ajuns la cimitirul unde am murit aici. Aparent știu ce trebuie să fac, mă. Trebuie să urmezi unde ți arată pe hartă. Nu-i greu, quick în pula mea. Hai să băgăm aici, să ajungem acolo la outpost. Ăla o să-mi dea ce-mi trebuie ca să părăsesc galaxia, să zicem așa. Haide, intrăm în atmosferă. Ce-mi place sunetul ăsta, că e atât de realist. Foarte mișto. Ajungem pe planeta asta. Așa, direct aici la baza vieții. Uite, avem și ideea de aterizare. Very frumos, așa. Pe planeta asta parcă mai fost, nu? Nu-i așa că mai fost pe asta? Da, mai fost pe planeta asta. A, n-am aterizat pe asta. Bine, numai eu pot să ratez asta cum dracu. Că te mută și automat câteodată. Deci vă dați seama. Deci trebuie să ajungem aici la acest extraterilă. Mamă, ce ești, mă, tu? Are ochelari, mă? A, nu, ăsta. Nu știu ce dracu. E reptilian, în pula mea suntem în pe planeta reptiliană, mă. Noroc avem, n-am înțeles niciun cuvânt de aici, ok. Da, uite, îmi da antimaterie, bă, e om bun ăsta, mă rog, e reptilian bun și îmi da antimaterie. Ăsta este crocodilian, mă, în caz că nu vă dați seama, este crocodilian și avem antimateria. Dar ce ai făcut, nepoate? Și putem să craftăm warp cell, însă ne trebuie tamium. Hai să adunăm niște tamium, că dracu să-l ia pe el tamium. Ok, trebuie să o să-l iau din spațiu, ce mai probabil, pentru că oricum trebuie să mergem acolo ca să mergem în altă galaxie, ceea ce o să fie absolut grozav. Oh, mi-a dat un milestone. Ok, să zicem, I guess. Da, am inventarul full. Da, mi-a dat achievement că am întâlnit 4 extraterestri, bă. Cum e asta? Așa, hai să intrăm. Mi-a dat power canister. Oh, ok. Nu mai am loc în inventar însă. Hai să mai mutăm pe navă. Power canister însă o să-l folosim. Punem pe asta, ce dracu. Și așa, astea mai degeaba. Nu mai am nici... Ai de pula mea, nu mai am nimic, mă? Plutonium. Mi-ajunge? Na. Îmi trebuie fucking plutonium, serios? Hai să căutăm plutonium atunci. Oh, la dracu. Cactus extraterestri. Bă, uite, mă, că tot vreau să fut un cactus. Hai să futem un cactus aici. Din aer, așa. Futem cactus spațiali. Ce dracu. E din aia de cunoștințe. De pe chestiile astea poți să vezi cuvinte, bă. Deci vezi cuvinte extraterestre, pentru că, da, există și limbaj extraterestru. Am învățat cuvântul vikienian, cum ar veni. Este tamium aici. Pentru ce dracu cuvânt am învățat, mă? Că nici nu mai știu. Pentru warp, dacă nu mă înșel. Okay, mai avem tamium din asta. Oh, flora, ok, îmi dă shield-ul. Oh, s-a făcut noapte, my friends. Oh, lo. Ok, collect 71 more tamium to craft. Ok, am înțeles. Așa, trebuie să bag combustibil. Nu trebuie să bagi automat, mă. Încă, tot n-am. Coaie, nu cred că, bă, cât, ai de pula mea, îmi trebuie plutonium și nu-i nimic în jur. Și de obicei când aterizam pe undeva era plin de plutonium. Însă aici nu vrea să fie, mă. Uite, e o dronă. Sunt o dronă acolo. În astea de obicei găsești plutonium, în astea mici. La la, senzaționale. Așa, mă. Acr desert. Suntem în deșertul Acr. Dar nu e plutonium în deșert, nu e, mă, plutonium. Ce scârțari. Spune-mi că am destul acum cât să-mi lansez racheta. Spune-mi că am destul plutonium. Te rog, jocule, te spune-mi. Aleluia! Ala-i, tată! Și acum trebuie să mă duc în spațiu să-mi iau niște tamium de la. Bagă! Bagă, mare amice! Ala-i, mă! Bă, îmi place jocul ăsta. Foarte mișto. Hai în spațiu! Să ne facem misiunea, bă, că avem de făcut aici, să mergem în celelalte galaxii, bă. Să nu ne limităm doar la Pizdonia, că nu-i bine.
să mă apropii mai mult de meteoriți, știi? Ok, vedeți? Îmi dă Tamium. Am început să învăț destul de bine acest joc. Joc pe contul celălalt. Și am învățat de acolo. Ok, overheat, bine. Am destul Tamium, zic eu. Cam ăsta este și haideți să craftăm, bă, un warp cell. Ok, warp cell, craftăm. Ala-i tată, warp cell-ul și putem băga în hyperdrive. Ăsta e combustibilul pentru hyperdrive și cu hyperdrive-ul putem călători spre altă destinație. Ok, open galactic map. Asta este mapa galactică, băieți. Atâtea galaxii sunt. Câte puncte vedeți, atâtea galaxii sunt. În caz că vă întrebați. Asta este Pizdonia, unde suntem noi acum. Vedeți? Și putem să ne mutăm în altă parte, însă nu prea departe pentru că nu avem foarte mult combustibil. Ok, putem călători pe Joyokamag. Ce dracu e asta? Hai mă să mergem acolo, zic. Hai să mergem, să vă arăt cum arată călătoria prin hiperspațiu, cred. Ok, vedeți? Și astfel călătorim prin galaxie și trecem în următoarea, în cea mai apropiată galaxie de noi. Iată, mă, că am ajuns, ala-i tati! Am ajuns în noua galaxie, bă! Și acolo este Space Station. Mă pune să ajung pe Space Station? Ia, hai să mergem acolo, că văd că mă pune să merg acolo. Facem nava. Am ajuns în Space Station. Hai să vedem dacă putem cumpăra ceva și ce face ăsta de aici. Pentru că din câte am văzut, aia care sunt aici în Space Station fac de obicei lucruri diferite. De exemplu, unii sunt vânzători, unii sunt scouteri. Scouter, cred că scouter este corect. Sau uneori nu e nimeni. Cred că nu e nimeni. Băi, băi, nu e nimeni. Wow. S-au deschis astea, bă, computerele. Ok, deci nu e nimeni aici, mă? Băi, e pustiu, bă, aici, Space Station-ul. Aici nu pot intra. Îmi trebuie un Atlas Pass. Am venit absolut degeaba. Așa că hai să plecăm, dracu, de aici. Să mergem pe ceva planetă. What? Ok, acolo ce că trebuie să ajungem, nu-i așa? Malfunction? Da, da, acolo trebuie să mergem. Așa, hai să mergem spre direcția aia, mă. Ne facem misiunile, bă. Vedeți, mă, că aveți și misiuni în jocul ăsta? Asta e mișto. Nu neapărat trebuie să stai de capul tău mereu. Să explorezi și alte chestii. Poți să faci și misiuni pe care ți le dă jocul. Intrăm în atmosferă. Am luat foc aici. Direct ca un meteorit intrăm în atmosferă. Mamă, e zonă muntoasă asta, cred. Very nice, very nice, ok. Trebuie să băgăm viteză. Să ajungem acolo. Manufacturing facility. Hai să mergem aici, zic. Landing sequence. Landing area not clear. Bine, mă. Așa, acum pot ateriza. Wow. Ok. Wow, păsări! Holy fuck! Are multă floră, faună sporadică. Santinele sunt relaxate, auzi. Ce pula mea. Ok, my friends, eu trebuie să ajung aici sus? Aici sus trebuie să ajung. Mamă, câte cufere din alea. Dar bă-s păsări aici. Stai mă, eu n-am vizor. What? Stai mă, cum dracu n-am vizor? What the fuck? All title. Nu aici. Stai mă, așa, cum dracu n-am vizor? What the fuck? Așa, de ce n-aveam vizor? What? L-am pierdut probabil când m-a omorât aia în spațiu. Mamă, ce păsări sunt astea, bă? Bă, că zboară, n-au treabă de mine. Interesting, my friends. My name is Chef. Vin în pace. Avem pe aici tot felul de plante. Interesant. De obicei puteți să scanezi și pietre, da, formele astea. Ceea ce e mișto. Ce-i ciuperca asta, bă? Bă, de ce-s ciuperci înalte pe aici? Ce dracu? Unde am ajuns, băieți? Mamă. Plouă, bă. E prima planetă pe care ajung și plouă. Cât de tare e asta. Hai să salvăm zona. Wow, foarte mișto, bă. Foarte, foarte mișto. Așa, hai să salvăm zona.
Rusac, marș? Bine, marș tu, mă, dă-te dracu. Nu știu mie, marș, mă. Avem acolo ceva din alea. Oh, trebuie să distrug astea. Ok, atunci. Nu-mi trebuie mining bin-ul. Stai că pe asta... Aoleu, pe asta n-am din ea de tras, așa-i? Mamă, trebuie să schimb pe... bine, mă. A, dar poți să-i dea așa, gen. Și să o demolezi. Hai că e bine, dăm așa. A, vin. Vine o santinelă. Unde este? Sau mai multe? Vin mai multe. Dacă nu văd nicio santinelă. Uite-o, uite-o, uite-o. O distrug cu laserul, ce dracu. Am găsit niște carbon cu ocazia asta. Bun, așa, senzație. Bun, one down, my friends. Aștept și pe următoarele. Mi-a dat un neutrio module de ăla. Bă, celelalte drone văd că nu vin. Dă-i, dă-i, distruge. Hulk smash, my friend, Hulk smash. Așa, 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 dă-i. Distrug mai puțin. Vor trimite din nou santinele. Și mai probabil. Opa, elită, santinelă de elită. Unde, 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 unde? Unde dracu' e, mă? A, uite-o acolo, morții, mă, simt, n-am văzut-o. Hai, mă, ca am și-o laser putut scrucea ta. Crezi că numai tu poți să tragi cu laserul? Dracu', aaa. Dă damage cu laserul vieții. Cam prea mare. Ala-i, mă. Să sperăm că dă ceva bun la elită. Dimensional Matrix. Ce dracu e asta? Da, life support-ul îmi scade, bineînțeles. Aici este o planetă toxică, din câte văd. Și din câte mi-a scris. Așa. Ce dracu? Coai, un dinozaur aici? Ce? You're standing with the geek as... Ok, atunci. Și asta, mă? What? The screen flickers into... FNLED? Nada, nada! Escape at last, find us, nada, nada! Oh! Formulă de antimaterie, bă! Așa, mă! Asta vreau! Să pot să craftez eu antimaterie. Asta e ce trebuie, băi băieți. Asta e ce trebuie. Antimateria. Ne trebuie electron vapor, pe aia pot să creez. Heridium și zinc. Ok. Nu cere foarte mult, să fiu sincer. Range booster pentru pentru scanner. Asta e bună. Îmi trebuie însă zinc, îmi trebuie o grămadă de materiale. Și plouă aici. Am completat obiectivul. Acum următorul obiectiv este să craftez antimaterie și după aceea să fac warp cell. Aha. Aha, înțeleg. Hai să mergem. Ambulatory travel. Ok, am călătorit 7500 de unități. Ceea ce e destul de... Nu știu dacă e foarte mult. Bine, suntem abia la începutul jocului. Ce-i ăsta? Aluminium. Aluminium este destul de rar, dacă nu mă înșel. Mamă, și cât îmi dă. Să trăiască. Toxicitatea are un nivel prea mare aici, aparent, sau ceva de genul. Nu știu ce dracu luam damage. Ok, nu mai am deja la asta. Trebuie să fiu atent după... După Heridium. Ăla știu cum arată, e în blocuri din alea mari. Hai să călătorim atunci, zic. Nu-i așa? Să aterizez între ele. Și dacă nu e Heridium, ceva material tot este. Material destul de rar, totuși. Că astea stau în blocuri din astea așa, înalte. Vede? Heridium? Heridium, ala-i tati! Să trăiască, mă. Tot ce trebuie. Mi s-a supraîncălzit arma deja. Senzație, bă. Este ceva jos acolo. Spune-mi că e plutonium! Trăiască, mama ta, jocule! Trăiască ta, mămică! Ok, dar cred că este prea puțin. Și atunci mai am nevoie de plutonium. Ai, nebula mea. Nimic pe aici. Oh, zinc, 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 zinc. Dăm, dăm futu-ți paștele. Dăm zincul. 15 numai. Serios. Trebuie să mă duc la navă. Am găsit tot ce-mi trebuie. Este din nou ceva acolo rar. Bă, găsesc o grămadă de materiale rare în episodul ăsta. Tot aluminium. Tot aluminium. Nu mă plâng.
Și trebuie să facem un din ăsta acum. Cum se cheamă? Da, unde este? Trebuie iar plutonium. Ai, mă, morții mătii. Trebuie să mergem în căutare de plutonium, că altfel n-avem ce face. Deci e incredibil. Unde vedem roșu pe jos, ne oprim acolo. Dar probabil pe planeta asta nu prea găsești plutonium. O să trag în munți. Noi pot distruge, însă asta e cam nasol. Asta e cam un pas în minus, să fiu sincer. Dar așa puteți distruge toată planeta. Deși asta e și mai și. Ar trebui să se inventeze, mă rog, să se facă la viitoare update-uri, să poți distruge planete. Ar fi absolut, să fi, nu știu, știți cum și-a pierdut Vegeta planeta? Exact așa să fie. Ok, mergem pe planeta asta că este mai aproape, hai să vedem. Băgăm pulse drive-ul, rum, bale, tată, dă-i tare. Hai, așteptăm, stăm relax, n-avem treabă, super tendi, relaxați. Care sunt șansele să fie? Trebuie în atmosferă. Să ne îndreptăm puțin situația. Mamă, e stâncă aici. Mamă, ce de stâncă. Acum se generează asta. Opa, deja am ajuns pe o din aia, mă, acolo. Interesant. Deja așa din prima. Mamă, e stâncoasă. Ce copaci. N-am mai văzut copaci de aia până acum. Jur că n-am mai văzut așa copaci până acum. Și planeta asta e toxică, mă. Are o grămadă de floră. Moderat la faună. Sentinele pasive. Ok, înțeleg. Am dat un geek charm. Ce materialul ăla, mă? The fuck? Să nu spui că nici aici nu este plu... Ba! Ce-i ăsta? Ah, tamium. Nothing found! Hai, mă, ce dracu. Oh! Minune, plutonium! Dar îmi trebuie mai mult, îmi trebuie 100 de bucăți. Stai, n-am avut loturi și nu mi-a dat nimic, așa-i? Futu-ți crucea mamei tale, iron-ul, dispari în paștele, mă, tică, n-am ce să fac cu tine. Ne trebuie plutonium, e incredibil, bă, nu găsesc plutonium. Al dracu plutoniu, s-a dus în pulă. Oricum, înainte să terminăm acest episod, vreau să punem nume la galaxie, mă. Rename and upload. Ce nume să punem, mă, este așa să vedem. Pune nume Autistenia, mă. Sistemul solar Autistenia. Mă reprezintă puțin, nu credeți? Așa, și hai să punem și la planetă. Avem aici prima planetă pe care o să o numim Ok, o numim Labucia, de ce nu? Să nu vă așteptați la nume care să n-aibă tentă sexuală. Uitați-vă la mine. În pula mea. Vreți, aveți pretenții, bă. Băi, ce aveți, mă? Și la ultima punem Punem nume de boală în pula. Pune nume sculament. Așa, nume de boală. Cu transmitere sexuală, logic. Sculament. Așa. Ala-i, tată. Astea sunt planetele. Abladăm și zonele ca să primim unități. Aproape 100.000 de unități, bă. Asta e foarte bine. Așa. 99.000 de unități. Eu trebuie să plec acum de pe această planetă pentru că nu găsesc plutonium. Pur și simplu. Nu vrea planeta să-mi dea plutonium. Și cam atât pentru episodul de astăzi, băieți. Data viitoare mergem spre planeta aia de seamănă cu Pământul, cel mai probabil, în căutare de plutonium și să ne facem misiunea. Trebuie să craftăm warp cell, pentru că altceva nu prea mai avem ce face acum. Planeta unde, în ce zonă e? Ăsta este un asteroid mare și e cam aproape de planeta asta. Sper să nu o distrugă totuși. Ok, n-ajung până la ea. Bă, găsesc eu planeta aia oricum. Nu vă temeți, cam atât pentru astăzi, băi și fete. Eu sper că v-a plăcut episodul. Dacă, dar nu uitați să pizdiți butonul de like. Uite-mă planeta acolo. Ala-i, tată. A, nu, nu e aia, nu e asta, nu e asta. Mă rog, cam atât, cum spuneam. Eu am fost Quick, să aveți o zi grozavă. Ciao, les.